Bună, Dana, și bună, Georgiana. Bună. Facem sesiune pentru Georgiana. Dana nu o lasă să intre în hipnoză, că zice că are probleme cu inima și nu e ok. Așa este? Da. Eu aș fi optat și pentru o inducție ușoară, dar hai să am încredere în ce spune și Dana. Mulțumesc. Dana, să începem? Bar de la 5 la 0. Te relaxezi. În acest timp te relaxezi și te conectezi cu partea subliminală a Georgianei. 5, 4, 3, 2, 1, și profund relaxat. Număr până la 3 și te conectezi cu partea subliminală a Georgianei. 1, 2, 3. Da, Flora, văd. Are un soare mare în partea dreaptă și mă privește și îmi zâmbește. Nu știu ce e cu lumina aia. Atinge și vezi dacă este ea. Da, ea este. Ne recunoaște. Știi cine și este de acord să lucrăm? Da. Trebuie ce cu acel soare. Spune că acest soare o sprijină pe ea. Ce știe despre el? Este benefic. Dar Și că trebuie să meargă acolo când o pleca. O așteaptă să o conducă. Ce este acel soare după tine? Mâncător de suflete. Un? Mâncător de suflete. Auzi? Da. De cât timp? Am mai plecat acolo? Nu. Din vieți? Nu. Păi de când este cu el? În această viață, de pe la 6 ani văd că se ține după ea. Hai să mergem în momentul în care a contactat-o prima dată. Suntem în viața dintre vieți. Și deci după ce a ieșit din corpul, din viața trecută, s-a înălțat, s-a ridicat în astral și acolo în astral noi trecem un pod. Văd că ei s-a deschis un portal și a intrat în el. Ce era portalul ăla? O capcană. Ce a fost în viața trecută, bărbat sau femeie? Tot femeie. Ce fel de viață a avut? Spune că a fost croitoreasă. Okay. Hai să venim acum. Vreau să întreb pe Georgiana. Georgiana, ai spus că nu prea ai amintiri. Spune-mi care este cea mai veche amintire pe care o ai tu.
copilărie. Sau ceva care ți-aduce aminte și nu poți să uiți. Eram la Argeș, la o ieșire la un picnic, unde era și o apă unde puteam să ne spălăm. Aveam vreo 9 ani, nu știu minte bine. Mama a ieșit din apă fără sutien și mai erau și alți bărbați și asta a fost cu o amintire de mică de mama acasă și nu mi-a plăcut atât, m-am încărcat cu ea. Hai să chemăm partea subliminală a mamei. A venit. Da. Cum o vezi? Nu știu cum să-ți descriu că este senină. Spuneai că Georgiana vrea să-și facă acest proces de curățare, pentru că simte că anumite lucruri nu sunt bune în viața ei, n-au fost bune și vrea să-și facă ordine, să fie liniștită. Dar partea subliminală spune că noi toți venim să experimentăm și suntem coordonați de ceea ce avem scris la naștere. Ea se referă la contracte. Privește corpul, vezi cum arată. E plin de implanturi. Are 2 horuși. Care îi păzesc câmpurile. Și Se țin după ea de 6-7 vieți. da, Numai că văd că în această viață ea a căzut foarte mult. și dacă venim să experimentăm, de ce trebuie să repetăm o experiență? Nu putem învăța din prima? Spune, până ne trezim, repetăm. Până conștientizăm și acceptăm anumite situații, repetăm. Ei ne scot în drum alte situații și ea repetăm. Georgiana nu s-a simțit bine. Ea a înțeles, copil fiind, a înțeles că nu e bine. Ea de ce n-a înțeles? Spune că nu avea cum să înțeleagă. Spune că mintea ei era tot timpul răvășită. A cui? Ea căuta, deci ea avea nevoie de afecțiune și căuta afecțiunea în exterior, Flor. De aceea a făcut atât de multe greșeli. Da, bun, dacă ea a căutat afecțiune în exterior copiilor, ei le-a oferit afecțiune. Deci ea căuta. Dar nici pentru ea n-a avut, dar păi pentru copii și pentru... Își dă seama că a căzut foarte mult în această viață. Sigur. Și Nu are ce să facă, spune că așa i-a fost scris. nu așa ți-a fost scris. Poți să conștientizezi și să schimbi lucrurile în viața ta. Asta o știe toată lumea, chiar și copiii de la școală. Atunci când mergi pe o cale greșită, spui stop. Îți tragi pe seamă, cum s-ar spune, ca să nu zic conștientizezi. Și îndrepți lucrurile. Spune, da, lucrurile se îndreaptă când ajungi mai spre bătrânețe. Până ajungi, cât ești încă tânăr, ești condus de orgoliu, de mândrie și ego. Și tu vrei să faci totul bine și frumos pentru tine. Și ce era așa de frumos ce făcea ea pentru ea? Păi tocmai asta căuta, să facă bine și să fie frumos și nu reușea. Își vede De horul. fapt, ea a fost condusă, Flor, pe drumul Da, ăsta. da. Da. Deci 2 horuri și ce mai are? Are horul și are reptilieni din Dracos. Și a avut un insectoid, dar pe ăsta îl văd că stă retras.
Nu ce se aruncă. Cheamă, de ce este retras? E în câmpurile ei, totuși, dar stă retras, s-a apropiat. De ce stă acolo retras? Care-i treaba lui acolo? Îmi spune că el nu este important. Ba da, tot ce este acolo este important. Sigur, sigur, pentru că eu, dacă mă ridic și urmăresc din astral firul vieții ei, au colaborat. Singurii care n-au fost în colaborare au fost horușii care o aveau aveau un subordine, nu știu cum să zic. Manipulau, da. Ok, înghețăm ce este în sfera ei și hai să vedem. Georgiana, de ce a ales-o ca mamă pe Florica? Ele au trăit împreună într-o viață anterioară. Da. Florica a avut harem. Iar ea i-a fost fiică. I-a fost, cum îi spune? Angajat acolo, da? A lucrat acolo. Da, a fost... Deci, într-o viață trecută, Florica avea harem, Georgiana lucra, făcea prostituție, nu? Era amanta sultanului. Una din amantele sultanului. Deci era pe la Turci. turci, da. Asta în viața anterioară, nu, când cea anterioară că a fost croitoreasă. Câte vieți în urmă a fost asta? 4-5 vieți. 4-5 vieți. De ale Floricăi. 4-5 vieți de ale Florica, nu, m-a interesat de ale Georgianei. Da. De ale Georgianei sunt 7. Pentru că văd insectoidul și horul și atunci au interferat. Era foarte frumoasă, era cadână și foarte Cine iubită era de... cadână? Deci, acești doi horuși, reptilianul și insectoidul, ai spus că sunt ai Floricăi. Da, Flor. Și Florica era sultan. Da. Florica era sultanul? Da. Florica era sultanul, Georgiana avea harem? Georgiana era cadână, era în acest harem. Haremul era al sultanului. Am înțeles. Tu te-ai dus cu gândul la bordel. Da. Harem. Și sultanul se topea după ea. Dar ea fiind foarte tânără, erau altele mai mari ca ea care îl controlau pe sultan totuși. Cum a ajuns amanta sultanului? A fost răpită De unde? din bătăliile sultanului. La ce De vârstă? teritorii ocupate. La ce vârstă a fost răpită? Avea 13 ani când a intrat în harem. Această vârstă de 13 ani este scrisă. Și cum a fost viața ca amanta sultanului? Ea tot timpul s-a opus. Câți ani a trăit în acea viață? Până ce a murit sultanul. A avut copii Da, 2 băieți. cu sultanul? Da. Și dacă în acea viață au trăit împreună în viața asta, de ce a ales să-i fie mama? Au ales să vină în pozițiile astea? Ea tot timpul i-a refuzat iubirea. Ea a fost fidelă, dar i-a refuzat iubirea. El nu i-a fost fidel ei. Păi normal, cum să fie sultanul fidel? Da. Și ea îl întărâta pe sultanul și arăta frumusețea corpului. Se dezvelea în fața lui când îi dansa. Și în această viață, celelalte fete o judecau.
din acea viață, este cineva prezent în viața sa actuală, în afară de mama? Nu văd. Nu văd, nu percep, Flor. Georgiana, spune-mi tu ce, în timpul ăsta cât povestește, Dana, tu ce simți? Nu știu de ce, dar am avut o revelație pentru viața anterioară, am fost foarte frumoasă și... Adică, gen, că eram într-un bordel și ca să nu mai bată alții de pe mine, am dat într-un corp gras. Nu știu de ce mi-a venit ideea asta de foarte mult. Uite, adineauri, cred că, nu știu, ori eram conectată la tine, că exact informația asta o aveam eu, adineauri, că ai intrat într-un corp gras ca să nu... Da, nu știu de ce mi-a venit asta. Adineauri, da, cred că eram conectate telepatic. Da. Dana, de ce, hai acum să vedem, de ce ea în viața aceasta, că ea spune că vrea să slăbească și nu poate, de ce? Deci este foarte adevărat că în această viață ea și-a ales corpul. Ca să nu mai fie râvnită. Da. Ce ar putea să facă acum cu corpul ei? Pentru că ea nu se simte bine, plus că are și probleme cu inima. Ea își dorește se subțieze, ca să nu mai spunem noi cuvântul ăla care interzis. Să schimbe linia temporală a corpului, să ducă înapoi și să schimbe contractul. Alegerea. Ok. Deci prin conștientizare și corpul ei va începe să ia forma pe care ea și-o dorește. Să ne ducem la înainte de încarnare și să vedem când și cum și-a ales ea acest corp. Spune-i părții sale subliminale să ne ducă la momentul la care și-a ales corpul, pentru că ea riscă cu acest corp care are probleme cu inima. Deci ea vrea să meargă cu această lumină care în spatele ei, care o protejează, spune ea, și în această viață a ales să ducă o viață mai modestă, mai lipsită de atâta valoare, să scape de acei horuși și să nu mai fie atractivă. Cui sunt? Are și ea horuși? Deci sunt acolo, sigur, pe familie, Flor. Sunt Deci, ai ei. Și ea este interferată de horuși. Da. Că mie ai spus la mama și tot. Sunt și ai ei, da. Bun, hai să scăpăm întâi de entități și hai să lucrăm. Deci fii atentă, horușii sunt din viața aceea când au trăit în lux și... A fost la Banca Sultanului, da? Da, când el îmbrăca în aur, în haine scumpe și ea era o valoare. Era foarte invidiată de toate celelalte și horușii sunt atrași de abundență. Da. Bun. Cum facem ca să o scăpăm pe Georgiana de acești horuși? Se cheme, au implanturi? Contracte. Se chemăm în fața noastră. Da. Sunt aici. Și să-i ceară contractele. Contracte, acorduri, înțelegeri. Tot ce are cu ei. Da. Având scânteie, ea cam ținut un pic, a cam știu cum să se folosească de ei, numai că a trebuit să facă contracte. Știi, făcând contracte, îi se împlinau dorințele care le avea din partea, deci care ea și le punea și împlinirea venea din partea horușilor. Pentru că vroia bogăție de asta și horușilor le place chestia asta. Horușilor le plăcea energia. Energia ei. Și văd că a fost manipulată. Ea a început să fie un pic materialistă,
când s-a maturizat după 30 de ani. Mhm. Și atunci s-au făcut contractele și Oricum, să ceară toate contractele de la Horuș. da, Să spună că acum s-a trezit, am înțeles că abundența vine prin drept divin și nu are nevoie de abundență din alte părți. da. Stai, Atât. Flor, că... Stai puțin că m-am luat la bătaie cu unul aici. Gata, am făcut protecție. Pe protecție Georgianei. Și ție? Da, Flor. Se aducă contractele. I-am spus Georgianei să le ordone, că eu mă tot cercuie, că se ia de mine că de ce mă bag eu și că n-am niciun drept să trezesc pe ea și că e treaba mea e să nu mă amestec. Ea a venit la noi trezită, nu noi am mers la ea. Da. Și le ordonă Georgiana. E înfiptă când vrea să fie înfiptă și știe să pună punctul pe ei. Da, i-a adus contractele, dintre care unul este foarte ciufulit, șifonat, mototolit. Cine l-a mototolit și de ce? A fost, deci acest contract ea l-a tot cerut înapoi. Văd, mai are 2-3 vieți când și-l ia și îl spune că nu mai vrea să aibă de-a face și face cocoloș și îl aruncă, dar nu l-a ars. El din nou l-a luat și acest contract a creat din nou string. Să ardă contractele toate. Acum spune ea, păi acum am prins că trebuie să le șiar, nu doar să nu le mai recunosc. Energia lor este puternică și creează string. Și eu nu înțelegeam de ce nu scap de ei. Da, Flor. Da. Să-și declare suveranitatea față de ei, ea s-a trezit. Da. Și vrea să fie liberă și suverană, nu mai vrea să aibă de-a face cu ei. Da. Să-i dea afară din sfera sa energetică. Și acum privește corpul, vezi ce mai are. Au plecat. Are implanturi pe cap, pe gât, Spunem ce are la inimă. are un implant mare pe piept. Și la inimă văd că are un fel de capcană pusă de a-i prinde sufletul, Cine a pus-o? de a-i prinde scânteia. Reptilienii Hai să-i aducem în fața noastră. sunt aici. De ce i-au pus capcana pe inimă? Ca să-i prindă scânteia. De ce? Spune, voi nu știți ce înseamnă Ba da. să ai așa captură. Da, nu să aibă așa captură. Da. Spune să-i scoată imediat ceea ce i-a pus pe inimă. Deci îi desface această plăcuță cu chestiile alea prinse pe jurul împrejurul inimii și e prinsă cumva în spate prin niște fire. I-a desfăcut toate implanturile. Da. Și sunt foarte nervoși și foarte agitați. De fapt, doreau scânteia pentru a activa niște clone care sunt inactive, nu funcționează și au mari probleme. Ale ei? Da.
Ok. Lăsăm implanturile deoparte, spune să distrugă în primul și în primul rând cușca. Ia cu mâinile ei să o ardă. Da. Da. Și acum să mergem la momentul înainte de a-i se crea sau a-i se lua material genetic pentru clone. Ce agitați sunt ăștia. Suntem înaintea momentului când vin ca să o ridice din casă. Este tot noapte. Suntem într-o altă viață, doarme, e tot femeie și ea se trezește. De fapt, ea s-a trezit din cauza visului hologramă creat de ea. Ea de acum. Știi, se impulsionează, hai tu, Da. trezește-te. Da. Că ea uite ce se întâmplă și conștientizează foarte repede, pentru că ea, partea subliminală, a mai avut experiențe cu ei și a atenționat conștientul și subconștientul, dar nu a înțeles prea bine că nu era familiarizată cu fețele acestora. Ok, acolo să așteptăm, Da. să aștepte și ca să preîntâmpine acele clone, crearea acelor clone, să-i ceară acolo, să-i scoată implanturile și să-i aducă contractele. Da. Deci acolo i-au scos implanturile, i-a adus contractele și s-a anulat crearea de clone. Da. Acolo să-și declare suveranitatea față de ei, să le spună că s-a trezit, s-a întors în timp, s-a Da. trezit și să-i dea afară din sfera sa energetică. I-a dat, au plecat. Da, Flor. Așa. Venim în prezent și vezi dacă mai are implanturile acestora, dacă mai are ceva de la ei. De la reptilie nu mai are nimic. Atunci ce mai are? Am scăpat de Horus, am scăpat de aceștia, de clone. Ce mai avem? Dacă mai avem? Soarele. Da, implanturile de la insectoid. Aha, deci ăla cu minte de acolo avea implanturi la ea, da? Da, în organele genitale, pe intestine, pe vasele de sânge. Era intrat într-un proiect mai amplu, spune. De cât timp o interferează? De 6 vieți. Ce făcea cu 6 vieți încât a interferat-o? Nu știu, văd prin Africa că face niște fierturi. Cred că Leacuri. descântă ceva, leacuri, da. Și? Dar nu, el este insectoid, nu este demon sau... Și a deschis câmp. Și bineînțeles că s-a prezentat, i-a pus implanturi și au început să lucreze pe ea. Ok. Hai să venim în prezent. Da. Să le ceară și acestora să-i scoată implanturile. Vezi ce implanturi are de la ei? Ți-am spus care în organele genitale, da? Da, da. Ne-ai spus câteva. Să-i scoată implanturile, am spus. Să-i le scoată. Le-a scos. Așa. Spune-i, Georgianei, să le distrugă. Și să le ceară contractele și acestora. Da, deci le-a dat implanturile care aparțineau de la insectoizi și au adus și toate contractele, văd. Nu mai e nimica. Da, să le ardă.
și să-i dea afară din sfera sa energetică, să-și declare suveranitatea. Spune că i-a creat multă durere de-a lungul vieților, ca unui animal care îl crești, îl hrănești și apoi îi iei viața. I-au Și mi-a provocat, arătat, da. i-au provocat moartea. Nu, dar viețile cu ei n-a fost ușoare, n-a fost, da, ușoare. Eu mă refer la sănătate. Mhm. Și ea văd că atunci când era răpită de insectoizi pentru proiectele lor și ce aveau ei de lucrat pe corpul ei, întotdeauna conștientiza, se trezea și avea impresia că e visurât, că ei așezau holograme. Dar îi vedea. De ce, întreb partea asta subliminală, dacă a avut viața grea cu ei, de ce nu i-a dat afară? De ce i-a acceptat mereu? Spune că ea nu știa cum să-i dea afară, că nu vroia să iasă. Și îi se punea întotdeauna față că dacă forțezi lucrurile, încalci niște principii și Reguli de karmă, nu? Sau ceva de genul, da. da, Ok, acum să-și declare suveranitatea, să le spună că se dezice oricum în acest proces, se dezice de orice karmă, da, în orice caz nu are legătură cu ei, faptul acesta. Și să-i dea afară din sfera sa energetică, să-i scoată afară. da, e scos. I-a adus contractele? Mhm. Ok. Ok, acum știi unde vreau să mergem, hai să vedem ce cu soarele. Da, Flor. Ce este acela? E o baterie. Ce legătură are cu ea? Nu, deci se ține după corpurile care au suflet, spune, care au scânteie. Și, de fapt, este creația unor entități. Și mie mi s-au arătat felinoizi. Cheamă aceste entități și spune-le așa. Ori o deconectează pe Georgiana de la ceea ce fac ei acolo, ori distruge noi soarele lor. Da. Sunt foarte agitați ca nu cumva să ne apropiem de acel soare. Și dacă ne apropiem, ce face? Vreau și eu un soare. Uite, am prins o nucă care face prostii cu soarele. Spune că n-ai același tip de ADN. Dar ea ce ADN are? Prelucrat. Deci, Georgiana, așa, cine când i-a prelucrat ADN-ul? Văd că tot ei. Acum, dacă noi am ars contractele, tot ei cine? Felinoizii? Da. Ne ducem la momentul dinainte de a-i se prelucra ADN-ul. De cât timp interferă? Ai zis că dintre vieți. Când în viața, când i-a prelucrat ADN-ul? Înainte să iasă din vechiul corp. În viața trecută. Da. Și apoi în viața dintre vieți au conectat-o la acest soare, care e de fapt o sursă care absorbe suflete și acele suflete dă energie, se unesc unele cu altele și creează un tip de energie foarte puternic, deci nu sunt distruse, ele sunt ținute captive acolo. Cât timp a stat acolo? N-a stat mult decât viața asta. Deci până acum că ea se eliberează. Ok. Deci am spus să-i aducă contractele și să o deconecteze de la acea instalație a lor, dacă nu vrea să rămână fără instalație. Da.
se deconectează. Să-și Își declare. desface toate stringurile și le cere toate contractele. Mhm. Și și-a amintit viața dintre vieți, și-a amintit viața ca suflet, ca entitate, ca dezincarnat. Mhm. Știi? Da, Flor. Ok. Să-și declare suveranitatea și venim în prezent. Da. De ce ea nu are amintiri din copilărie? Ce anume a făcut-o să-și Clonele. clonele? Da, Mhm. extraordinar. Hai să mergem la momentul dinainte de încarnare, când și-a făcut contractul, când i s-a pus în fața contractul de încarnare. Da. A spus și a perceput așa, că și-a ales un corp robust, gras, ca să nu fie râvnită. Și acum, trăind în acest corp, nu se simte bine și în plus, inima nu mai rezistă. Da, pentru că e diferența de vibrații foarte mare. A făcut o alegere greșită și vrea să se întoarcă pe linie temporală și să schimbe acest contract. De fapt, bine ar fi să ardă tot acest contract, dacă vrea. Da, Flor. Ce face? Deci și-a declarat suveranitatea, le spune că ea a conștientizat cine este și că nu mai vrea să aibă de-a face cu ei și că vrea toate contractele, înțelegerile și tot ceea ce ea a crezut în minciunile lor să fie anulat. Știu, dar să accentueze pe acest contract. Da, da, accentuat. Pentru că vrea să-și reconstruiască corpul. Da. Corpul ei se reface, își revine acum când schimbă linia temporală. În cât timp? Și are multe emoții în piept, neiertări, care și acestea îi țin Păi, terminăm cu entitățile și acea facem procesul da. de iertare, că la ea asta este foarte important. Da. Ok, Durează, să nu crezi că într-o lună de zile, ea îmi spune că în 2 ani de zile are corpul perfect. Așa. Spune că sănătatea corpului nu permite să forțăm. Să facă Da. lucruri șocante, da. Da. Ok. Venim în prezent și hai să lucrăm cu mama. Da, Flor. Vrea să lucrăm? Florica? Mhm. Spune, ea vrea să înțeleagă mai multe lucruri. Da, ce vrea să înțeleagă? A fost sultan în urmă cu 7 vieți. Nu. Vrea să lucrăm, că vrea să înțeleagă cum de s-a lăsat așa păcălită. Nici ea nu este prea mândră de viața care a avut-o. Și nici mulțumire nu are că s-a comportat cum s-a comportat. Știi? Pentru că acum nu mai sunt stringurile acelea care le zăpăcea mințile la amândouă. Una din ele s-a rupt, cum ar fi s-a rupt, s-a desfăcut, s-a dezintegrat stringurile ei cu horușii. Înțelegi? Mama acum conștientizează și vede altfel lucrurile. Nu se mai plimbă acea energie de la una la alta și la ei. Da. Păi așa cum am văzut la Georgiana, și ea poate să ceară contractele horușilor. Da. Și le cere. Și le cere. Spune că tot ce a trecut în această viață e păcatele din viața de sultan, legate de iubire. Am primit atât de multe lovituri și minciuni, încât a trebuit să învăț să le accept, să le înțeleg. Corpul nu le-a învățat, nu le-a acceptat, eu da, le-am înțeles.
căci în viața de sultan am fost tare rău. Da, Nici în viața asta nu a fost cu mult mai bună, doar că n-a fost sultan. da. Era influența aceea, Flor. Da. Bun. Să ardă contractele și să-i scoată pe Horus din sfera asta energetică. Și vezi ce alte implanturi are. Ai spus că ai reptilien Dracos. Da. Deci aceleași interferențe au fost și la fată. Da. Mhm. Să le ceară și la ăștia contractele. Da. Le cere, i-a văzut cum a făcut Georgiana și le cere. Le primește. Ok, și să le ardă. Da, le-a ars. Privește încă o dată corpul și vezi ce alte implanturi mai are. Ce face insectoidul? E același sau este altul? Nu e același. Pentru că ei sunt o echipă, dar fiecare cu proiectul lui Mhm. și fiecare proiect intră în proiectul cel mare. Da. Să Îi scoate implanturile îi scoată. din organele genitale, din abdomen, de pe vene. Are și ea la gât, în piept. Uneori vrea să spună un lucru și spune altceva care doare și nu era intenția ca să îl spună, știi? Se trezește că îl spune. Da. Da, Flor, îi le scoate, îi le-a dat. Să aducă contractele, să ardă implanturile, să aducă contractele și să le ardă. Să-și declare suveranitatea și să-i dea afară din sfera sa energetică. Da, Are vreo legătură cu soarele ăla care l-am depistat? Ia, nu. ok. Hai să venim în prezent și vreau să explic că și ea poate să renunțe la contractul din viața aceasta. Pentru că și-a ales niște experiențe pe care dacă nu le conștientizezi repede, poți să cazi foarte mult, te vei de cât de mult a căzut în viața asta. Da, și întreabă dacă chiar se poate să faci așa. Sigur. Să faci așa ce? Un Adică proces să mergi la așa consilii și care, știi, ea Uite, le vede consilii de judecată foarte importante. pentru că ea are vibrația joasă. Da, exact. Cei care au vibrație, vreau să mai invităm în sesiune aici, să vină și Constantin și Onel și Da. fetele amândouă și nepoțelul. Mhm. Da. Da, sunt toți aici. Uite, ne ducem la consilii și anulăm toate contractele. Suntem în fața consiliilor. Da, Își cere toate contractele și sentințele, da. le arde și văd că și-a declarat suveranitatea și văd că își cere toate contractele din toate viețile care o trag în jos și nu o lasă să urce. Ea vrea să fie liberă la minte. Vorbim de Georgiana sau de Florica? Florica, Dar și Georgiana vrea același lucru. da. Îi iau pe toți. Da. Mhm. Da, toți își au contractele și sentințele. Da. Își declară suveranitatea, le ard. Spun că au conștientizat, că știu, Da. da, Deci declare suveranitatea și să venim în prezent. da. Așa. Vreau să știu dacă cu Constantin s-a mai întâlnit în alte vieți sau dacă avea karmă cu el. Da,
Ce a fost acolo? Nu avea karmă, dar s-au mai întâlnit în alte vieți. Da, de ce nu s-au înțeles? Pe cu așa horuși cum să se înțeleagă, Și el care avea? sunt Da. invidioși. El avea niște reptilieni, niște șarpe și Da, dar băutura și bătăile veneau de la el, nu de la ea. veneau de la amândoi pentru că erau lecții de viață, dintr-o altă viață. Dar nu văd karmă, nu văd acea legătură karmică care să se plimbe cu ei, doar lecții de viață. În fiecare viață când au fost împreună, au experimentat câte ceva. Ea, la rândul ei, a fost un bărbat violent, bețiv. Da, dar n-a fost cu el în altă viață, așa că dacă el a bătut-o în viața asta, el a creat karmă. Păi da, dar dacă ea conștientizează, el o să experimenteze același lucru într-o altă viață care îl experimentează ea. Așa cum ea acum a experimentat, că nu mai experimentează, Da, ce a făcut într-o altă viață și nu înțelegea de ce nimeni nu-l ascultă, știi? da. Da, Flor. Bun. Dar cu fetele ce are, că nu prea vrea să le vadă? Constantin. Lipsă de bani. E zgârcit. Știe că prin drept divin avem tot ce ne trebuie? Nu. Nu știe, da. Mm. Și cum face, cum trăiește, din ce trăiește? Din prostie omenească, din ce? Așa cum a trăit și până acum și cum au trăit atât de mulți oameni, spune. Da. Ok. Da, Flor. Hai să venim în prezent. Vreau să știu dacă cu Onel s-a mai întâlnit în alte vieți. Da, s-au întâlnit. Când? Unde? Nu știu, m-a dus într-o țară musulmană. Da. Câte vieți Cred în că urma? suntem pe la arabi. Câte vieți în urma? 18. Și ce făceau acolo? 18 de ale lui. Ce făceau acolo? Ea era bărbat și el i-a fost soție. Și i-a mai adus încă 2 soții. Ea a venit la el în familie cu bogăție foarte multă. Erau și cei din familia ei bogați, știi? Adică a lui, Dar el. ce avea acolo încât era așa de bogată? Deci el i-a fost soție și a venit cu bogăție, cu zestre. Aha. Zestre în aur și niște pășuni. Aha. Pietre prețioase de la părinți. Cum a fost acea viața lor? Deci el era gelos. El care era femeie și nu era foarte frumoasă, dar erau căsătoriți de părinți. Și el a trebuit să-și o ia de soție așa cum era, că așa era legea, să nu stea prea mult pe gânduri. I-a făcut și 3 copii, dar și-a adus și alte 2 neveste pe parcursul vieții. Și pe ea o trata mai rece și nepăsător. Și în această viață de ce s-au întâlnit? Pentru că ea l-a iubit tare mult. El. Da. Da. Și și-a dorit să o întâlnească. Cum? De ce totuși este atât de bună relația lor dacă totuși n-a fost acolo totul foarte bine? Păi da, Flor, pentru că el, cum să spun, el care era bărbat, ea care era un el,
N-a fost un om rău, numai că el a vrut femei frumoase, știi, și a mai luat 2 neveste. Asta fostul nu era atât de frumos, dar era frumoasă. Dar Da. a fost căsătorie creată de părinți, de Mm. familie, a ei și a lui, că așa au fost înțelegerile de când erau copii. Înțelegi? Și faptul că în viața trecută, am înțeles acum, da. Da. Pe linie temporală, căsnicia lor rămâne așa bună și frumoasă? Da. Deci ei sunt bine. Adică au înțelegere, ei se înțeleg așa și se acceptă așa cum sunt. Da, Înțelegi? da, înțeleg. Da. Cu Alexandra, cu fata cea mare, s-a mai întâlnit în alte vieți? A fost în aceeași alianță Când? galactică. Nu e galactică. E universală, spune, de a universului, nu înțeleg ce De spune. unde vin ele două? Din ce fel de Sunt, deci a fost o alianță a mai multor rase umanoide, spune. Ele sunt de aceeași rasă? Nu, dar fac parte din aceeași alianță. Și mergeau să-și elibereze teritoriile ocupate, spune. Avuseseră niște teritorii ocupate și făcând parte din aceeași alianță, iar legea spunea să fie uniți și nimeni să nu... Erau ocupate de rase neumane, neumanoide. De ce au venit pe Terra? S-au rătăcit. Frumos. Și au nimerit unde nu trebuia, da? Da, spune că e la distanță foarte mare de Terra, nici nu se așteptau să fie ocupată și să fie populată și să găsească și umanoizi pe ea. Nu se așteptau la așa ceva. Au fost capturați sau cum? Da, s-au rătăcit, au intrat în atmosfera ei, Și au fost luați ca și intruși, da? Bun. da, și văd că au trăit în niște cocioabe, deci au fost aruncați direct ca Homo sapiens. Și câte vieți are Georgiana pe Terra? Peste 1000 de vieți, 1820, spune 25. În toate viețile, am înțeles că a trăit și rău, dar în cocioabe ai zis, da? Da, deci n-a fost, ea a experimentat tot ce a fost de experimentat, pentru că i-a fost tăiat firul de conexiune la informația Universului. Știi? Și ea a acceptat informația care a primit-o de la interferențe, că este pământeană. A luat de bună, da. Am înțeles, dar Alexandra cât a trăit? Nu vine. Nu vine. Nu. Nu mă duce. De ce ele totuși s-au înțeles să se întâlnească în această viață, dar nu au avut o relație prea bună? Abia acum încheagă o relație mai... Flor, erau de rase diferite, aveau aceleași legi, respectau aceleași legi, numai că vibrațiile lor nu erau tot timpul la același nivel. Înțelegi? Da. Așa au fost ele construite. Da. Dar s-au înțeles și acum acceptă lucrul ăsta. Da. Și încearcă, deci nu că încearcă, ele chiar conștientizează, s-au maturizat, conștientizează și acceptă să se iubească una pe cealaltă, își acceptă greșelile una celeilalte, le înțelege. Deci asta face parte din evoluția lor. Vreau să știu, Georgiana, cum stă cu iubirea de sine? Dar ea nu se iubește pe ea.
își aruncă iubirea pentru ceilalți, îngrijorarea pentru ceilalți. Când și-a Nu se închis-o? iubește pe ea. Când și-a închis-o? Când și-a pierdut-o? Când? De-aia n-a știut să se iubească, pentru că n-a primit iubire și n-a știut cum să se iubească. Ea ca copil ar fi vrut iubire și pentru că era pedepsită, era repezită, o repezea mama. Da. N-avea cui să ceară iubire, știți, și a tot creat blocaje. Da. Da, Flor. Când a venit pe Terra, ca și ce s-a întâmplat cu iubire, cu esența iubirii ei. Ei au venit fără esența iubirii, fără acea emoție. Acea emoție a fost... Cum se pot reîntregi cu iubirea Cain. necondiționată la Cain? Pentru că relațiile lor erau de a fi foarte vigilenți, iar acea emoție nu i-ar fi lăsat, știi? Și Vreau întâi să fac un proces de iertare da, iubire. a Georgianei cu mama, pentru că viața pe Pământ planeta Pământ este o planetă școală unde ți se șterge memoria, nu știi viețile anterioare, ce a fost, cum a fost, și fiecare viață e o bătălie și o grămadă de lucruri pe care nu le înțelegi. Da. Da, Flor. Și viețile ei au fost așa, și viețile Floricăi. Deci Florica a venit plină de interferențe. Ea n-avea memorie ancestrală, n-avea nimic. A venit aici, căuta iubire. De unde să o scoți? Vrea să fie provocatoare. Cu asta nu faci mare lucru. Da. Horușii îi puneau doar orgoliu. Se hrăneau cu energia ei. Da. O dansau cum vroiau ei. Exact. Și draconienii la fel. Ce poți să faci cu asemenea entități pe capul tău, care te manevrează și te manipulează? Da, reptilien Dracos. Draconienii s-au folosit foarte mult de energia sexuală. Da. De aceea a experimentat în această viață tot ceea ce a experimentat. Da. Acum are ocazia să înțeleagă prin curățarea. A înțeles, a conștientizat. Da. Pentru că așa cum Georgiana a înțeles la un moment dat că e bine să-și cultive virtuțile și chiar dacă alegerea n-a fost poate că cea mai bună, dar a acceptat să vină într-un corp nepotrivit, să zicem, pentru a fi reunit, pentru a-și putea ea cultiva virtuțile, pentru că undeva pe un anumit nivel a acumulat înțelepciune și a făcut diferența între bine și rău aici, în dualitate, da? Și a făcut cândva o schimbare de macaz. Da. Și schimbări de macaz se fac din când în când, acestea sunt trepte de evoluție și o nouă schimbare vrea să o facă acum. Da. Georgiana vrea acum să facă pace cu toți și este dispusă să ierte, să facă o iertare cu toți, ca să poată trece pe nivelul următor. Da. Și în același timp este și exemplu pentru ei și ceilalți ar putea să facă iertări mai departe, pe linia lor genealogică și pe liniile lor genealogice. Da. Și vreau să o întreb pe Georgiana. Georgiana, simți că poți să-ți ierți mama? Ea chiar n-a știut ce-i cu ea.
Georgiana, Nu, pe Georgiana. Mă întrebați pe mine? da, pe tine Da. te întreb. Da. Deci te simți pregătită să o ierți? Da, m-am pregătit pe mult. Da. Ea Ok, s-a pregătit să se elibereze. da. Sigur că o iartă, dar mama plânge. E acum că este liberă de toate acele implanturi și ce o... Stai, Flor. Da, Flor. Suntem în procesul de iertare, da? Nu te aud. Nu mă auzi? Mă auzi? Acum, da. Pentru că s-a eliberat de acele implanturi și a văzut situația și a trecut prin tot ce a simțit Georgiana, mama plânge. Da. Și își vede toată viața și cum a fost văzută din alte puncte, din alte unghiuri Da. și e cuprinsă de jale și rușine și își cere iertare de la Georgiana. Și cere iertare și o întreabă cum să fac să scap de toată rușinea asta pe care eu până acum n-am văzut-o. Cum am putut să fac așa ceva? Conștientizând că am venit aici să experimentăm până în momentul în care înțelegem. Da, Din momentul în care ai înțeles și spui stop da, și te ierți cu toți și te ierți pe tine, deci este un proces complex, așa cum da. îl face Georgiana acum. Mhm. Deci, înțelegi, faci diferența dintre bine și rău, spui stop la tot ce nu mai este potrivit creșterii tale, Da, prin iertare, prin rupere de contracte și așa mai departe, ca să nu mai vină, să nu mai tăbărască entitățile pe tine viață după viață și să nu știi ce să faci cu ele. Se pot face niște pași și te poți elibera. da, Acum o rupe Georgiana să se ierte pe sine, să ierte pe toți, să-și ceară iertare și ea de la toți, pentru tot ce le-a greșit. da. Vreau să-i cheme pe toți cei cu care a avut legături. Și Deci acum și-a deschis portal și Da. și-a creat Să-l cheme, arenă. să-l cheme și pe Constantin și vreau să fac o iertare și cu el. Sunt toți aici, Flor, când ai spus să-i cheme pe toți. Păi toți au început să se strângă din toate viețile, inclusiv aceasta. Că de aici, din această viață, în urmă se strâng. Mhm. Da, dar cel mai mult pulsează în această viață relația cu Constantin, relația cu mama. Cu fata Da. de asta accentuez pe el. Mhm. Da. Ea are acum o altă relație și este una bună. A rezonat cu ea. Da. Mhm. Și este dispusă să ierte. Își cere și ea iertare pentru toți, de la toți cărora le-a greșit. Da. Și se iartă pe sine. Mhm. Le mulțumește tuturor că au venit la vindecarea ei. Da. Le mulțumește. Lăsați-i să plece. Sunt eliberați. Nu mai au stringuri, observă. Nu, nu mai sunt stringuri. Hai să ardem și contracte tot ce mai sunt cu toți cei din familie care vor să le ardă. Da, am plecat de acolo, s-a încheiat procesul, s-a închis portalul. Da. Acum se deschide alt portal și le sunt aduse cuferele cu contracte.
ard toate contractele. Văd că sunt date înapoi cu ferele goale. Da, Flor. Și mergem la zeități. Și anuleze jurăminte, legăminte, Da, s-a deschis portal. ritualuri, da. Și mergem, suntem în fața zeităților. Mhm. Să-și ardă acele contracte, legăminte, jurăminte, ritualuri, rugăciuni și ce-au mai făcut ei prin vieți. Da, Să-și declare suveranitatea. și-au declarat-o. Și să se întoarcă în prezent. Da, Vreau cu Georgiana să te duci în sursă. Pentru că are aceste probleme de inimă. da, acum am primit accept. S-a deschis portal. Ea a intrat în acest portal foarte luminos și se creează sferă de protecție. Acum începe să urce și în același timp încep să-i pătrundă, nu știu, ca o ploaie de energie pură în sferă și să o purifice, să o curețe, să o elibereze de acele reziduri. Dar se grăbește să urce. Îi se creează spirală de energie galben-aurie care se înfășoară în jurul ei, îi energizează câmpurile, îi le reface. Simte cum pătrunde toată această energie de la picioare în sus. Da, urcăm. Îi pătrunde energie alb strălucitoare prin chakra coroană. Îi coboară pe toate chakrele. Sunt toate puse în același ritm. Simte energia cum îi coboară, cum îi ajunge în tălpi și simte căldură, că iese din tălpi căldură. Își simte și palmele acum energizate, le simte cum se încarcă. Da. Urcăm. Îi se curăță catenele ADN. Îi se repară și se reactivează. Deci îi pătrunde acea lumină galben, alb strălucitor cu reflexie aurii, acea lumină galbenă de iubire, de pace, de liniște, acea energie care o simți sublimă în corpul tău și văd că încarcă toate câmpurile și o pătrunde chiar și în corpul fizic, văd. Adică o simte în corpul fizic. Să se conecteze și la abundență. Da.
curg energiile, curg valuri, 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 valuri. Îi pătrunde în câmpuri acea lumină alb strălucitoare cu reflexii mauv, lila, violet. E pentru vindecare și se așează pe toate locurile care au nevoie de vindecare. Începând cu cele mai subtile câmpuri până la corpul dens fizic. Îi se face sferă de protecție de nuanță albastră, alb luminos cu reflexii albastre. Se conectează, este conectată la sursă, sursa abundenței. Și primește acces la lumina pură, la canalul de lumină pură, cu care să-și curețe și să-și purifice casa. Și văd că își face, îmbracă toată casa în această lumină pură și coborâm, am ieșit din portal. Așa, venim în prezent și vreau să-și scrie un program de remodelare a corpului. Da, Și punem acolo informația. Mă mișc mai mult, mănânc mai puțin și mai sănătos. Și mă simt bine. Mă mișc mai mult, mănânc mai puțin și mai sănătos. Și mă simt bine. da. Pe ce program să-i scriu? Că la ea cu inima nici nu pot să o trimiți la sală, nici nu pot să o... Da. Deci tu spuneai că în momentul în care și-a schimbat contractul acela și a anulat contractul acela, se poate schimba ceva, da? În timp. Da. Mhm. Spune-mi cum o vezi pe linia temporală cea mai probabilă cu inima. Nu, deci Ca își și duce sănătate. misiunea la capăt. Mhm. O văd că este mulțumită. O văd că este foarte conectată la sinele ei divin și la familia ei de suflete și la sursă. Și nu știu, eu nu văd cu probleme. Așa, să scrie un program de iubire de sine. Da, Mă iubesc și mă accept exact așa cum sunt. Mă apreciez exact așa cum sunt. da, Flor. Așa. Să-și conștientizeze conexiunea la abundența benefică a Universului. Da. Da, Și vreau și fata să-și scrie aceleași programe. Și mama. da, Să scrie programe de abundență. Acea abundență, conștientizeze că abundența vine prin drept divin. Și că informația cea mai benefică este am tot ce vreau, să fac tot ce îmi trebuie și am tot ce îmi trebuie, să fac tot ce vreau prin drept divin. da. Așa. Spune-mi cum se prezintă Onel. Luminos. Are interferențe? Nu mă lasă să văd dacă au fost sau retras. Mhm. Da. Tata Vasile, tata natural. Cum este? Este în sfera lui. Da. Nu ne bagă prea mult în seamă. Da. Mă rog, eu îi bag în seamă câte un pic pe fiecare, da? Da. Florica, Da. cum se prezintă? Fericită.
Că Bravo! a reușit să elibereze și să conștientizeze, Hai să să mergem înțeleagă multe lucruri. Hai să mergem cu toți la Cain, toți care vor să vină. Da. S-a deschis portal și suntem în grădina lui Cain. Da, Au toți esențele în palme. Da. Și ne retragem. ok. Venim în prezent, ce am mai putea lucra pentru Georgiana, pentru conștientizarea ei. Ea spune că acum cu amintirile ce poți să mai faci? Așa a fost viața, noi ne alegem viețile. Deci în viața asta n-a venit forțată. A fost contractul ei, așa. Nemulțumită fiind de ceea ce era în jurul ei, și-a închis amintirile. Mai târziu s-a căsătorit, nemulțumită fiind de căsnicie, și-a închis amintirile. Da. Nu i-ar ajuta la nimic dacă le-ar lăsa. Deci a făcut procesul de iertare, deci are tot timpul de aici încolo, că are 30 de ani, să-și construiască o viață așa cum dorește ea, pentru că s-a eliberat și a iertat tot. Da. Se poate reconstrui de la zero, cu corp, cu tot. Și apoi nu de la zero, pentru că deja, ca și relație, are o relație bună, are relația pe care și-o dorește. Da. Ok. Pe linie temporală, cum o vezi cu corpul? O să dea jos. Mhm. Dar nu într-un timp record, ci pe parcurs și totul foarte bine calculat. Ai zis că în jur de 2 ani, da. Da, așa mi-a spus, da, așa mi-a spus ea. Mhm. Da. Mhm. Ok, venim în prezent. Curățăm câmpurile, închidem portalurile. Da. Ne deconectăm de toate energiile, toate entitățile și toate informațiile care nu sunt benefice pentru mine, pentru tine, Georgiana și toți cei care au participat în sesiune, îi lăsăm să plece. Și ne întoarcem în prezent. Număr de la 1 la 5 și ne încărcăm cu energie. 1. Simți vibrațiile tale crescând, îți simți corpul tot mai ușor. 2. Vibrațiile tale cresc tot mai mult. Te simți tot mai bine. Îți miști picioarele și mâinile, le simți tot mai libere și mai ușoare. 3. Simți pace, liniște, bucurie, armonie, echilibru, poftă de viață și toate aceste stări cu tine. Și te simți tot mai încărcată cu energie. 4. Corpul devine tot mai ușor, tot mai mobil. 4. Simți că zbori, ești fericită. Și 5. Ai ajuns, deschide ochii. Wow, Flor. Și ce-a făcut